Cel mai faimos și mai convingător ambasador al țării noastre în lume, prințul Charles, recunoaște că este îndrăgostit iremediabil de România, pe care o compară cu Anglia lui Shakespeare. Moștenitorul coroanei britanice este unul dintre personajele principale ale documentarului Wild Carpathia, realizat de o echipă britanică. Al doilea episod al seriei are premiera mâine seară la Londra. What do you love the most about Romania? It's the timelessness of it, which is so remarkable. And almost out of some of those stories one used to read as a child, it's quite remarkable. People are yearning for that sense of belonging and identity and meaning. And we have to rediscover some of these aspects of the way we produce food and live with and maintain and give back to nature if we are to make sure this whole... Sunt frânturi din primul episod al trilogiei Wild Carpathia, un compliment britanic la adresa României în care prințul Charles vorbește despre minunile ascunse ale țării noastre. Documentarul este realizat de Charlie Ottley și Alasdair Grant, iar cei doi britanici au revenit zilele acestea în România să aranjeze filmările pentru cel de-al treilea episod, în care va apărea din nou prințul Charles. He's absolutely in love with, traditional landscapes and passionate about architecture and heritage and culture. And he sees areas of Romania, of Transylvania particularly, as Britain was maybe 500 years ago, in the time of Shakespeare. Dovadă sunt desele vizite ale alteței sale în Transilvania și convingerea cu care promovează frumusețea acestor locuri. Mai mult, dorește să împărtășească pasiunea pentru România lumii întregi. În ultima zi a vizitei sale în țara noastră, prințul Charles s-a întâlnit cu câțiva copii din București într-un autobuz londonez care va porni într-un turneu în scop educațional prin țară în cadrul proiectului Wild Kingdom. Alteța sale a vorbit elevilor despre păstrarea naturii așa cum am moștenit-o. Este și mesajul celui de-al doilea episod al documentarului Wild Carpathia, care va fi lansat miercuri la Londra în prezența principesei Margareta și a lui Ivan Pațaikin. I mean, there are three major areas that we looked at, which I think are undersold, really, and I think could be a huge revenue earner for Romania and make a massive difference to the economy. That is the hot springs that you have here, like Baile Herculani, which used to be the greatest spa resort in Europe. Of course, you've got the Danube Delta, which is literally the Amazon of Europe. Also, you've got the forest and the medieval landscape again, the Saxon villages, places like Sighișoara. The concept of Wild Carpathia and what it's all about, and it's not just showing some beautiful places. These places are beautiful, but they are under threat, and that's an important element to the film. Documentarul Wild Carpathia va ajunge și în România în luna iulie.